DJ Party. Ce reprezintă aceste obiecte și cât de greu este să le realizați? Bună ziua! Reprezintă o parte din sufletul nostru și nu este greu, o facem de plăcere. Cam în cât timp faceți o gentuță? O gentuță? Depinde de complexitate, depinde cu ce o ornăm, depinde de mărime, depinde de multe. Durează de la, eu știu, jumătate de zi până la câteva zile, 3-4 zile, de una singură. Din ce faceți aceste gentuțe? Straițele, pentru că noi așa le numim, sunt făcute din sfoară de cânepă. Pentru că este rustică, pentru că este vegetală, pentru că este a noastră românească și pentru că odată cândva tradiția așa era. Se făcea din sfoară de cânepă și încercăm să ne reîntoarcem la origini. Straițe mai mici pentru copii, straițe mai mari pentru doamne, care vor să fie într-un alt fel la modă, să se simtă acasă în România. Brățări care, culmea, am constatat târziu, că au un mic secret în ele. Românul nu știe să scrie secretele pe care le are, dar știe să le pună în practică. M-am uitat la ele și mi-am dat seama că o parte din ele reprezintă, măcar așa, imaginativ, spirala noastră ADN. Da? O bucățică din spirala ADN, uitați-vă aici. Este făcută de români de când ne știm și o punem în practică. Foaie verde, lacrime subțire, îi las prin șanț, prin cimitire, de pământ, de foc și sete oarbă, mai avem nevoie și de iarbă, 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 mai avem nevoie și de iarbă. Costești 2014 la un nou show aici, unde o să intre pe scenă în minutele ce urmează Compact și trupa Hara. Bineînțeles, lumea se simte foarte bine aici, avem de toate, avem mici, avem bere, avem muzică, avem voie bună, avem distracție, chiar și vremea ține cu noi. În sfârșit la Costești nu plouă de zilele Costeștiului. Aici astăzi am făcut cunoștință și cu tot ce înseamnă istorie, cu daci și romanii, bineînțeles să nu uităm de unde provenim. În minutele ce urmează o să vedem cum se distrează lumea aici la Costești. Avem persoane de toate vârstele, și tineri și mai în vârstă și copii. Am fost chiar și la locul de joacă unde copiii se distrează. Și ce credeți, m-am întâlnit și cu Mini și cu Michi aici la Costești 2014. Rămâneți alături de noi numai pe Hunedoara TV să vedeți cum ne distrăm noi aici la noi în județ. Cine îți numără stele când nu poți
inima mea. N-am să aștept să mai apar, n-am să aștept, am să te caut, n-am să aștept să mai dispar. Am să vin să te iau, am să vin să te iau. Ar putea să te aducă aproape de inima mea. Oare cine ar putea să te aducă aproape de inima mea? Și voi acum, spune cine ar putea care la Costești, da? Spune ar putea să-și aducă aproape inima mea. Oare cine ar putea să te aducă aproape de inima mea? Cine ar putea? Cine ar putea? Cine ar putea? Voi ați putea. Mi se pare că lumea se simte foarte bine aici la Costești, toată lumea țară. Hai să vedem cum se simte aici. Salutare! Cum te cheamă? Îți place Trupahara? Hai să facem cunoștință cu ceva prietene de ale tale. Salutare! Cum te simți la Costești? Super tare! Să-mi spui că nu-i frumoasă, că mă prinde și mă lasă, că mă poartă cum vrea ea, nu-i așa. Poți să-mi spui că nu-i acum, că trăiesc cu capul luna, și ce fac, tot mai bine așa. Poți să-mi spui orice am vrea, știu ce am și-mi place așa. Nici de 10 vieți că a mea e mai frumoasă, că a mea e mai frumoasă, că a mea e mai frumoasă. Dar chiar toată lumea mi-a văzut sabia. Ce bine! Ce ștică! Aici sunt și foarte multe domnișoare foarte frumoase. Uite, alături de mine am o domnișoară care de curând să știi că pe Facebook e o provocare să-și arunci găleata cu apă în cap. Ea a făcut chestia asta. Cum te simți? Foarte mișto! Foarte mișto! Suntem și tipici, așteptăm să vină și compact. Să înțelegem că ești mai mare fană compact? Da, dar știți că ei sunt geniali. Care e melodia ta preferată de la compact? N-am una preferată, îmi plac toate. Deci toate îți plac. Acum ai și pe cei de acasă să-i provocăm la că le duse în cap cu apă, nu? Pe cine provocăm așa în direct? Ne gândim? De la compact? Nu, pe prieteni de-ai tăi, pe cine îi provocăm? Pe pe Mona Lisa Hill! Pe Mona Lisa Hill! Hai să mai încercăm altcineva! Noi vă mulțumim
că ați venit să ne de mate, domnul Todoran! Pe domnul Todoran va trebui să-și toarne jelgălată cu apă rece și cu gheață. Eu îți urez distracție plăcută, ai venit cu prietenele tale? Hai să facem cunoștință și cu ele, cum vă numiți? Și zic că asta e foarte bine, că începem să ne regăsim identitatea. Așa, Noemi, acum un mesaj celor de acasă. Mai apar și manele de acolo. Un mesaj pentru cei de acasă care nu au fost aici. Foarte rău că n-ați venit! Te-am pupat, ceau! Ok, bun, super primire. Noi am zis că plecăm aiurea așa și dacă ajungem între munți și avem o gașcă nebună, o chitară și o vioară e foarte bine. Dar gașca de nebună de aici e absolut senzațională. Mulțumim! Piesa care pe noi ne-a purtat cel mai aiurea se numește exact așa, Aiurea. Dacă să o cântăm cât mai aiurea posibil, am vrea să strigați voi odată tare așa între munți, Aiurea. Dar știți cum? Ca în codru așa, ardelenește, la semnalul meu, da? 1, 2, 3 și... Stai peste noapte cu portul sau nu? Nu, noi avem cameră, e ok. Deci eu o să plece de aici pe cameră. După câte timp? Foarte bine. O urez distracție plăcută în continuare. Uite distracție. Hai să mai vedem un băiat care urla foarte tare mai devreme, Aiurea. Și o să fac loc așa printre oameni, așa. El are tot fluierițe. Așa că să mă întrec spre el. S-a mai dus la fluierițul nostru. Stai așa să fac loc. Pardon. Ce faci? Mă distrez la maxim. Se vede că am văzut urlai, Aiurea. Foarte tare. De câți ani ai la Costești? Ești cu cornul? Da. Cu câți oameni ai venit cu cornul? Câți oameni ai venit cu cornul? Cornul, câți sunteți? 10. Cred că ai consumat ceva bere până acum, așa-i? Da. Îți place berea? Da. Vreau să văd cum te manifesti tu. Foarte bine. Hai, 1, 2, 3 și... Stai așa că am mai prins pe unul. Cum te cheamă? Laurențiu. De cât timp ești aici la Costești? Deci voi cumva? De o viață întreagă. De o viață întreagă. Și ce-ți place cel mai mult aici la Costești? Tot. O fată frumoasă, ceva să o iei cu tine în cor? Ia, stai că mi-o arată pe prietena. Hai să o vedem. Nu vrea, uite, fuge. Oi, se pare că nu te iubește suficient. Ce? E rușinoasă? E foarte rușinoasă? Hai să te duci acolo lângă ea, da? Ciao!
o barcă din hârtie să îți scriu pe ea o poezie despre noi și apoi vântul să se joace cu noi și când ploaia ar bărea toată lumea cântă așa. Vreau și eu vara mea să mă plec undeva la toamnă. Hai și tu vara mea la toamnă. Încă o viață apoi, încă o viață, da. Hai și tu vara mea la toamnă. Vreau să fii vara mea la iarnă și încă o viață apoi, încă o viață. A fost odată ca niciodată care n-ar fi clar. N-aș povesti din prima zi când ne-am văzut în curtea școlii, ne-am iubit. Mai știi? Tu aveai sandvișuri cu unt, eu pufuleț și o Eugenie Green. Eu îți cântam pe sub castan, tu îmi dăruiai 5 vânătăi pe zi. Și vreau să-ți spun că și acum eu te iubesc la fel ca în prima zi. Cam prima zi. E, cam așa iubirea noastră. Te iubesc atunci când nu ești cu mine și m-am săturat să-mi mint frumos, să-ți spun că e bine. Mă iubesc când stai departe de mine și uite-ți ciudat, un pic defect, dar știu că-ți perfect. Ai, și după ani s-a schimbat povestea. Hai să o adaptăm mâine. Și după ani ne-am revăzut, eram chiar la Costeș, noi, mai știi? Tu te uitai la trupa Hara, eu aveam o bere și un corn de zi. Tu erai blondă, eu brunet, eu la seral, iar tu la drept. La zi, ha? Era că viața asta nu-i ușoară. Azi nu mai vreau să văd că iarăși am fost tras pe sfoară. Azi nu mai vreau să învârți nervii pe claxon și să dau mail și să dau like și să vorbesc mereu la telefon. Azi nu mai vreau să aud că iar e Mercur retrograd și că temperatura iar a mai crescut cu grad. Cu galben e cu roșu, plouă într-una, vine furtuna, vine eclipsa și apocalipsa. Hey, eu sunt un nebun, dau muzica tare pe clamat și visez pe drum și spun că hey, eu sunt fericit. Cuvintele de acum, hey, eu senzațional, câștig la loc pe când Jamaica și mă dau pe pas și spun că hey, eu vreau să mă întorc la tine, mă întorc la tine acum. De nebun, hai cu pădurea! Muroșavo, tu nu știi cum e să te uite zilele. Muroșavo, vrei să știi cum e, nu te știu doar nopțile. Muroșavo, dorm cu stelele și dansez cu visele. Cu viață cât o viață, dacă aș mai avea, doreaș pune calea ta. Pensando muroșavo, tu să nu te emoții.
cineva să-ți aprindă inima. Muroșavo, hai să vezi cum e să te plece nopțile. Ochii plâng și gura râde, strigă inima, știe tare în viața ta. Muroșa de cana de la toate, de la stânța stricave. Alături de noi l-avem pe solistul trupei Hara. Salutare, salutare! Cum te simți aici la Costești 2014? Salutare, foarte bine, ca un dac adevărat. Mă cheamă Buzilă, brânză, viezure, mânz, deci e clar că de acolo vine. Pentru prima oară am venit la Costești, foarte faină zona. Ne simțim super bine aici în natură. Îmi place și scena că e împodobită cu pomișori, cu copaci, e altceva, e pur și simplu altceva. Și îmi place că trăim altcevaul ăsta de aici, la Costești. Și pentru că în sfârșit v-ați întors la origini, nu? Da, mai ales că ne-am întors la origini. Vom cânta ca în Codru, clar. Cum te aștepți să fie publicul aici anul acesta? În jos, clar. Cum spuneam, n-am mai fost. Am mai cântat în schimb în zonă de multe ori, la Hunedoara, la Deva și avem foarte mulți fani în zonă. Sunt sigur că au venit să ne vadă și locația o să ne ajute. Am așa un sentiment foarte bun cu concertul din seara asta. Normal, pentru că aici zona este foarte plină de energie și atunci automat se transmite atât vouă cât și celor care stau în public. Exact. Sunt sigur că vin niște unde de acolo de la Sarmisegetuza, ajung până aici la noi și cred că o să fie un concert harababuristic total. Harababuristic, bine spus! Acum eu vreau să te rog celor de acasă care stau și se uită la HD Party un mesaj să le transmitem. Dacă ați fost la concert, știți foarte bine cum a fost. Dacă nu, întrebați-vă prietenii să știți ce ați pierdut, pentru că a fost foarte tare. Dacă nici ca asta nu vă încadrați în opțiunea asta, ne găsiți pe pagina noastră de Facebook, Trupa Hara, să vedeți cât de nebuni suntem și acolo. Numai bine, să ne vedem cu bine! HD Party. Ne aflăm la Costești și alături de mine am trupa Compact. Salutare, salutare! Pentru a câta oară sunteți la Costești? Cred că pentru a doua oră. Deci au trecut ani și v-ați întors din nou la Costești, aici unde toată lumea se întoarce la strămoși, nu la daci și la romani. Da, e adevărat, dar eu cu Paul suntem din Câmpia, tu din strămoșii noștri sunt înmormântați la cimitir la Câmpia. Alex e bucureștean și Adișor este din Tulcea. Ei sunt noi membri, hai să facem cunoștință cu ei. Așa că ne-am întors aici la Costești, chiar să ne cunoaștem strămoșii. Hai să facem un pic așa cunoștință, trecem așa de la stânga la dreapta. Adrian Clape. Adrian Clape, wow! Pentru de cât timp cânti? 1 decembrie anul acesta voi face 5 ani. Și de unde pasiunea pentru muzică? Din școala generală, am avut noroc să am niște părinți care au fost deschiși către muzică și mi-au insuflat această dragoste către muzică, în primul rând. Și am ascultat încă de mic muzică bună. Deci asta înseamnă că se cultivă în timp dragul de muzică și se moștenește. De unde pasiunea pentru muzică? Cred că anii, experiența... De la Europa Liberă, draga mea. De la Cornel Chiriac, care Cornel Chiriac, a educat și a insuflat dragoste de muzică și de cultură generală pentru generația mea și a lui Paul. Ce părere aveți de tinerii din ziua de astăzi vis-a-vis de gusturile muzicale? Deci tinerii din ziua de astăzi, ca să înțelegeți bine toți, care vă uitați la televizor, am văzut pe un băiat, Mateo, aseară, eu personal, numele meu vorbesc, care a cântat la Sebeș Alba. În primul rând, în afara faptului că face playback, este penibil și doi la mână vorbește limba română de 3 feluri. Literal, vara la mare, litoral și foarte greu, literar. Asta e generația care cântă și ascultă asemenea muzică. Continuă. Continuăm așa. Suferim strări de conștiință, asta este. Care este formația preferată sau care v-a inspirat
să vă apucați de cântat? Nu ți ajunge emisiunea ca să ne apucăm de discutat, să dezvoltăm subiectul ăsta. Muzica rock, în general, pentru că este un mod de viață, este un mod de a te exprima și ni se potrivește la toți cei care suntem aici. Deci muzica rock, dar măcar o formație, una care să zicem că a avut acolo de-a pus punctul pe I. Ca să nu omit pe cineva, încep direct Beatles, e singurul nume, e mai bine așa. Ne rezumăm doar la unul, este foarte bine. Când a fost prima dată când ați luat microfonul în mână și ați început să cântați? Microfonul nu l-am luat în mână, că era pe stativ, dar când am început să cânt, la 9 ani. La 9 ani și a fost o melodie a trupei Beatles? Nu era Beatles, era Connie Francis, dacă îți vine să crezi, mama, pentru că era sărbătoarea mamei și am fost foarte bucuros, chiar atunci n-am fost așa de... Nu realizam cât de important este momentul respectiv, dar acum mă bucur că Dumnezeu mi-a ajutat să cânt la 9 ani un cântec pentru mama mea. Da, la urma urmei, mama este cea mai importantă persoană din viața fiecăruia. Eu întotdeauna când scriu mama, scriu cu M mare. Mulți m-au întrebat de ce scriu un substantiv comun cu literă mare, pentru că pentru mine e propriu. Mama ar trebui scris cu M mare, pentru că e unică pentru fiecare din noi. Așa este. Și acum să trecem la un nou membru mai tânăr a formației Compact. Salutare, cum te numești? Bună seara, mă numesc Alex Miu și sunt basistul formației Compact. Și ce te-a inspirat pe tine să începi să cânti? Diversele stări pe care le experimentam când ascultam diferite trupe. Mi-am dat seama că influențează foarte mult muzica și mi-am dorit să... Speram să pot să transmit și eu așa ceva mai departe altora. Sper că o reușesc, nu știu. Aceasta este ținta mea. O să vedem în seara asta cât de bine o să transmiți publicului. Ce așteptări aveți de la publicul de aici, de la Costești? Ca de obicei, publicul se bucură și cântă cu noi de la prima melodie până la ultima, pentru că formația Compact a cântat și a încântat publicul din România din 1981 până în ziua de astăzi, când vorbim cu tine. Și va continua încă mulți ani de acum încolo să ne încânte. Dacă suntem sănătoși, cu siguranță că da, pentru că asta este tot ce știm să facem mai bine în lume. Acum un mesaj pentru cei de acasă care din păcate nu au reușit să fie aici la zilele Costeștiului pentru emisiunea HD Party, un mesaj așa de la fiecare în parte, să vedem ce le urează celor de acasă. În primul rând trebuie să vă spunem un singur lucru. Ține legătura pe Facebook www.trupacompact /Facebook/Trupa Compact. Ține legătura acolo, lucrăm la lucruri noi pentru anul 2014-2015. Urmăriți-ne, suntem aproape, lucrăm la un album nou, avem surprize foarte frumoase pentru voi, numai pentru voi, speciale. Așa, și acum tinerilor de acasă, le urăm să-și bage mințile în cap? Nu, tinerilor de acasă le dorim să asculte muzică bună și frumoasă și le dorim sănătate și tot ce își doresc ei. Așa, și acum să vedem celor de acasă ce le transmitem. Nu numai celor de acasă, tuturor. Să vă dea Dumnezeu tot ceea ce nu puteți cumpăra cu bani. Viață, sănătate și fericire. Asta este cel mai de preț și ar trebui să apreciem în ziua de astăzi. Și un mesaj celor de acasă? Așteptăm la concerte, să ne cunoaștem, să cântăm împreună, să sărbătorim viața. Eu vă mulțumesc mult de tot și noi. Și sper că mulți ani de acum încolo să ne încântați și să cântăm acolo alături de voi toate melodiile care le-ați strâns de-a lungul anilor. Să dea Domnul să fie așa. Mulțumim mult! Bine v-am găsit, bună seara! E fain să văd atâta lume nebună în fața mea. Sper să nebunim în seara asta cu toții. Invitația este deschisă. Cântați împreună cu noi, de la început până la sfârșit, pentru că la Trupa Compact nimic nu este complicat. Și dăm drumul. Brațul sus. Am să-ți promit că de mâine mă voi schimba.
chiar dacă îți pare greu. Știu că e mai bine și voi încerca să fiu doar al tău. N-am fost un înger, nici nu voi fi, oricât de mult aș vrea. Ascultă-mă bine, nu e vina ta, ce-a fost nu pot uita. Ce-a fost nu pot uita. Dragii mei prieteni, brațul sus! Așa cum am vrut, cum am crezut că e mai bine, și doream să găsesc la toate răspuns. Prima zi când te-am văzut, ai rămas cu mine. Am știut că doar dragostea ta ne va fi de ajuns. N-am făcut mai nimic cu tot ce-ți spuneam. Am crezut că voi deveni un străin pentru tine. Probabil că de asta ai ales pe altcineva. Am să-ți promit că de mâine nu voi schimba, chiar dacă îți pare greu. Știu că e mai bine și voi încerca să fiu doar al tău. N-am fost un înger, nici nu voi fi, oricât de mult aș vrea. Ascultă-mă bine, nu e vina ta, ce-a fost nu pot uita. Ai încredere în mine, n-am nimic de ascuns. Mai avem încă o șansă, e de ajuns. Am să-ți promit că de mâine nu voi schimba, chiar dacă îți pare greu. Știu că e mai bine și voi încerca să fiu doar al tău. N-am fost un înger, nici nu voi fi, oricât de mult aș vrea. Ascultă-mă bine, nu e vina ta, ce-a fost nu pot uita.
tobe. Haideți! Hei, cu viață! Brațele sus! Sus, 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 sus! O clipă cu tine și să asculți tot ce am să-ți spun. Când te adună mai aproape și gândul ăsta-mi poartă pașii pe drum, am să-ți spun și acum că mi-ești dragă, chiar dacă încă un an a trecut. Nu am uitat nimic din tot ce ne leagă, din prima zi în care m-ați apărut. Și mine niciodată ca tine nu poate fi. Îmi place felul în care zâmbești, îmi place felul în care mă privești. Nu înțelegi că fără tine este tot mai greu. Nimeni nu ar mai ști să te iubească cum te-am iubit doar eu. Tot ca și de departe și am rămas la fel așa cum am fost. La orice oră, din zi și din noapte, aștept să aude pașii de frumos. Nimeni niciodată ca tine nu poate fi. Îmi place felul în care zâmbești, îmi place felul în care mă privești. Nu înțelegi că fără tine este tot mai greu. Nimeni nu ar mai ști să te iubească cum te-am iubit doar eu. Și o zi. Prieteni dragi, e momentul să ne arătați că ne auziți bine și că ne iubiți tare mult. O noapte și o zi vă las singur, vă descurcați, da? O noapte și o zi, o noapte și o zi. Sunteți bestial, vreau mai mult de la voi, mai aveți încă două bucăți de cântat împreună cu mine, chiar acum, 2, 3, ce? Le vreau înapoi, hai, hai, una!
noapte și o zi. Nu mă lăsați singur, mai tare! O noapte și o zi, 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 o noapte și o zi. Mersi! Mersi mult!